La intrarea dinspre mare, în golful Dublinului, capitala Republicii Irlanda, se află peninsula Howth. În căutarea unei raze de soare, aer curat și câteva ore departe de ceea ce facem zi de zi, am pus piciorul în acest orășel care privește spre Marea Irlandei. În cele 3 ore cât am stat aici, vântul a făcut ca plimbarea să fie mai palpitantă, a avut acel efect purificator care ne-a făcut să ne simțim departe de lumea dezlănțuită. Pe drumul către dig ne-a atras atenția acest monument dedicat mării. Crucea reprezintă dragostea lui Dumnezeu. Marginea răsucită ca o frânghie și motivul scoicii reprezintă plasele sale. Ancora reflectă dependența noastră de Dumnezeu. Stânca, siguranța pământului. Pietrele răscolite de apă, pericolele mării. Cele 12 laturi, lunile anului. Balustrada cu cercuri, creșterea și coborârea valurilor. Cu o populație de aproximativ 8196 de persoane, un port pitoresc, plaje și stânci acoperite de flori sălbatice, Howth este locul perfect pentru relaxare și recreere. Se află la aproximativ 44 de minute cu mașina de centrul orașului Dublin și la aproximativ o oră cu mijloacele de transport în comun. Aflat la o altitudine de 171 de metri, Howth este acum una dintre cele mai căutate și vizitate suburbii ale Dublinului. În drumul spre dig am admirat una dintre cele mai mari și importante mănăstiri medievale ale Irlandei, St. Mary's Abbey, ridicată în 1042 de Sigtryg, regele Dublinului.
Din secolul al XIV-lea, Howth a fost un port comercial de mici dimensiuni, iar adevărata lui construcție a început în secolul al XIX-lea. Portul Howth deschide drumul spre Marea Irlandei și mai departe spre Oceanul Atlantic. Ambarcațiunile legate la chei, în mare parte bărci pescărești, dar și iahturi elegante, ne duc cu gândul la aventură și explorare. Marea care a întâlnit pământul a sculptat grote cu un aspect misterios. Se spune că aceste grote au servit în timpuri de demult ca adăposturi pentru încărcăturile ilegale de băuturi alcoolice. O contrabandă de mare amploare a avut loc în secolul al XVIII-lea, ceea ce a dus la numeroase lupte cu forțele de ordine. În anul 1764, niște contrabandiști au fost surprinși într-o peșteră lângă Needles, despre care se spune ar fi fost un loc ascuns al lui Dermot și Grania. Dacă vă întrebați cine au fost Dermot și Grania, ei bine, Grania a fost cea mai frumoasă femeie din Irlanda, fiica lui Cormac MacArt, marele rege al Irlandei, între secolele 2-4 Anno Domini. Grania era curtată de cei mai eligibili prinți și căpetenii ai Irlandei, inclusiv de bătrânul șef Finn McCool, care o dorea pe această tânără ca a doua sa soție. Ea a acceptat să se căsătorească și o mare petrecere a fost organizată pentru a celebra logodna cuplului. Dar, în acea noapte, Grania l-a întâlnit pe tânărul Dermot, unul dintre cei mai neînfricați războinici al lui Finn, și a fost dragoste la prima vedere. Grania era pregătită să facă orice pentru a-l cuceri, așa că a drogat toți invitații, cu excepția lui Dermot. Atunci ea i-a declarat dragostea, dar Dermot a făcut un pas înapoi, pentru că era loial lui Finn. Grania nu a putut accepta refuzul, așa că l-a vrăjit pe Dermot, iar el s-a îndrăgostit de ea și au fugit împreună. În toată Irlanda există grote, copaci și tot felul de colțuri sub sau în interiorul cărora legenda locală spune că Dermot și Grania s-au ascuns. Această istorisire face parte din mitologia irlandeză și nu este un fapt istoric, dar este una dintre cele mai romantice povești de dragoste ale Irlandei. Cu zâmbetul nostalgic, lăsat în gândul nostru de această frumoasă legendă, ne continuăm plimbarea pe dig. În dreapta noastră se află Ireland's Eye, insulă nelocuită, pe care se găsesc ruinele unei biserici medievale din secolul VIII, Church of the Three Sons of Nessun, martorele tăcute ale unor vremuri de mult apuse. Acum, insula este un paradis al faunei acvatice sălbatice, cu multe specii de păsări marine care își fac aici cuiburile și multe colonii de foci. Insula este o zonă specială de conservare și protecție a viețuitoarelor sălbatice,
și poate fi vizitată, respectându-se regulile și amintindu-ne întotdeauna că este casa acestor extraordinare specii și că noi suntem doar în vizită. La capătul digului de est avem un splendid viewpoint reprezentat de far, Howth Lighthouse, construit în 1817 și aprins pentru prima dată în 1818. În anul 1982 a fost scos din funcțiune și a fost înlocuit de un far modern, sub formă de stâlp de iluminat și situat pe o extensie adiacentă a digului. Farul, reper important ale cărui lumini arată intrarea în port și îi aduce acasă pe acei pescari temerari care pot fi surprinși în larg, fie de întuneric, fie de furtuni. Digul este un loc nu mai bun de plimbare, pescuit, un loc unde poți asculta muzică bucurându-te de aerul sărat al mării, de soare și vânt, admirând dintr-o altă perspectivă ambarcațiunile din golf. După această plimbare fascinantă printre locuri și legende, aer curat și soare, ne-am îndreptat către pitorescul dig Vestic, unde am descoperit un restaurant și market de pește proaspăt, a cărui istorie a început acum mai bine de un secol. În market se găsește o gamă largă de produse, de la cafea organică, brânzeturi artizanale, vinuri de calitate, pâine de casă și produse de patiserie, până la delicioase platouri cu fructe de mare, toate preparate zilnic în casă. Cu portul atât de aproape, este deprisos să menționăm că peștele proaspăt prins în sălbăticie are o calitate și un gust inegalabil. Încă de la intrarea în restaurant, am remarcat designul plăcut cu tematică specifică zonei de mare și personalul foarte primitor.
Am comandat celebrul fish and chips cu salată de broccoli și un somon la grătar cu sparanghel. Arome deosebit de plăcute, savurate pe îndelete, înconjurați de persoane cu voci vesele, într-o atmosferă relaxantă. Mâncare gustoasă, câteva momente de odihnă și o mică plimbare în parc pentru a încheia această zi deosebită. O singură zi la Howth este prea puțin. Ne-am fi dorit să aflăm cu ceva timp în urmă despre acest loc minunat. Sunt multe obiectivele, legendele și locurile de văzut și descoperit. Rămâne pentru altă dată. Astăzi am petrecut o zi splendidă în care am lăsat grijile și oboseala deoparte și am permis soarelui să ne îmbrăziceze, vântului să se joace cu părul nostru, iar pescărușilor cu țipete ascuțite și valurilor mării să ne încânte cu muzica lor plină de viață.